că nu mă văd. Așa-i? Arată super. Genial. Merită încercate. Uite așa, mai amestecăm în ele. Vă salut cu mare drag! Eu sunt Abi, iar voi sunteți oaspeți în bucătăria mea. Cred că nu sunt singura responsabilă pentru hrana familiei care se gândește eu ce mai fac astăzi de mâncare sau ce gustare bună să mai adaug, astfel încât meniul meu să nu semene cu un meniu de cantină unde totul este previzibil. Așa că astăzi vreau să vă arăt o gustare super bună lângă felurile principale. Aceste mici pateuri cu ciuperci eu le consider gustarea potrivită în meniul zilei, dar și un aperitiv super reușit și îndrăgit, care este așteptat și dorit. Haideți să pornim la treabă și să vă arăt cât de ușor se fac. Pentru această rețetă folosim 550 g aluat de foietaj proaspăt, 300 g ciuperci champignon, 150 g cașcaval, 30 g parmezan, 5-6 fire pătrunjel proaspăt, o ceapă mică, un cățel de usturoi, un cub de unt, 2 linguri ulei de măsline, sare și piper după gust. Iar pentru uns deasupra, un gălbenuș, 2 linguri de lapte, mac și susan. Începem cu ciupercile pe care le-am spălat înainte și urmează să le tocăm nu foarte mărunt. Tai feliuțele acestea cam în 3, aproximativ așa. Ok, tăiem și cotorul. Le punem înapoi în bol și ne ocupăm de ceapă și usturoi. Curățăm usturoiul și îl trecem prin presă. Dacă nu vă place gustul de usturoi, îl puteți omite. Însă mie îmi place foarte mult, pentru că dă gust foarte bun. Continuăm cu ceapa, pe care o curățăm și pe aceasta. Și o tocăm și pe aceasta cât mai mărunt. Hai să vedem dacă mi iese. Vreau să toc mărunt. Punem o tigaie la încins în care adăugăm untul și uleiul. Untul și ulei. Mie îmi place să folosesc foarte mult uleiul de măsline. Dacă nu aveți un ulei de măsline de bună calitate, folosiți ulei de floarea soarelui. Nu lăsăm foarte mult untul pe foc pentru că se arde. Acum adăugăm usturoiul și ceapa. Și lăsăm la călit până când se înmoaie foarte bine. După 3 minute aproximativ, adăugăm și ciupercile. Le lăsăm pe foc până când se rumeresc puțin și nu mai au apă. Că ele încep să-și lase, uite, deja își lasă apă. Uite așa, mai amestecăm în ele. Ele s-au rumenit și puțin, așa că stingem focul pentru că nu vreau să se ardă mai tare. Luăm de pe foc și condimentăm cu sare, piper și 5-6 frunzulițe de pătrunjel verde. Amestec frumos și pun într-o farfurie la răcit, pentru că avem nevoie de compoziție să fie rece. Avem aici aluatul de foietaj pregătit. Mie îmi place să folosesc aluat de foietaj proaspăt, nu congelat. Dacă folosiți din acela congelat, trebuie să știți că mai trebuie să-l întindeți puțin cu sucitorul, pentru că el este foarte gros și vă va rămâne cocă, nu se va coace foarte bine. Îl tăiem în jumătate. Sper să-l tai eu cât mai drept, dar nu știu cât de drept o să-l tai. Mie mi-au ieșit 8 dreptunghiuri de 10 pe 12 cm. Adăugăm câte o linguriță de compoziție într-un capăt. O linguriță și puțin. Uite, aici trebuie să las liber.
radem puțin parmezan. Nouă ne place foarte mult parmezanul, dacă nu vă place, îl puteți omite. Și câteva fâșiuțe de cașcaval ras. Iar acum, partea de aluat fără compoziție o aducem către cealaltă și sigilăm foarte bine cu degetele. Chiar presionăm așa puțin și le așezăm în tavă. Aplicăm 3 tăieturi fiecărui pateu, după care le ungem cu gălbenușul amestecat cu lapte. Iar deasupra presărăm mac sau susan. Coacem la cuptorul preîncălzit la 200 de grade la programul cu ventilație sus și jos pentru aproximativ 15-17 minute. Sau până se rumenesc frumos. Și poți să dai aproape că se vor face frumos. Acum. Le-am cam pârlit un pic, dar chiar și așa arată foarte bine. Trebuie să știți că aluatul de foietaj trebuie copt la temperatură ridicată ca să putem să obținem niște pateuri așa bine crescute. Ce mă ard! Cât se răcesc acestea, coacem și a doua tavă. Mamă, ce vreau să gust unul, dar mă arde! Dragii mei, s-au răcit, iar acum trebuie să vă spun ce a ieșit. Hai să vedem. Mamă, ce crocante sunt! Foițe, foițe! Sunt atât de bune, ce să vă zic, o minunăție. Știam cât sunt de bune pentru că nu este prima dată când fac, le fac de multă vreme și ne plac foarte mult. La gustat am sosit și eu. Ia, ce bine arată! Îți plac? Mamă, ce crocante sunt! Cum sunt? Delicioase! Arată-le și lor cum arată în interior. Arată super! Genial! Merită încercate! Îmi face poftă numai când mă uit la ea. Sunt din multe foi. Da, să le faci și cu dulceață. Vrei să le fac și în variantă dulce? Ok, le facem și cu dulceață. Dar de-aia făcută de noi. De care de aia făcută de noi? De prune. De prune? Cu gem de prune? Bine, facem și cu gem de prune. Sigur nu v-ați speriat pentru că se fac super ușor, iar dacă aveți un pic de timp în bucătărie, vă garantez că merită tot efortul. Vă doresc spor la pregătiri și dacă v-a plăcut și această rețetă, dați un mare like! Vă mulțumim mult pentru sprijin și încurajări. Dacă încă nu te-ai abonat și îți plac rețetele noastre, apasă butonul de abonare și clopoțelul pentru notificări. Dă un share ca să afle și prietenii tăi de videourile noastre. De asemenea, mă poți urmări și pe Instagram. Până data viitoare, nu uitați, mâncarea are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Ce frumos te-ai îmbrăcat! Te asortezi cu mami! Ok. 2, 4, 6, 8. Mie mi-au ieșit 8 dreptunghiuri de 10 pe 12.